Haideți să vedem împreună cum trăiesc chinezii. Care este salariul unui chinez? Am căutat pe internet și am văzut că din 2023 salariul mediu în China continentală este de aproximativ 29.300 de yuan pe lună, adică 19.060 de lei, adică 190 de milioane pe lună. Al cui este salariul ăsta, m-am gândit? Al unui chinez care lucrează într-o fabrică? Mi-am pus întrebarea asta deoarece ei sunt cei mai mari exportatori, deci au cele mai multe fabrici, cred. Nu am să analizez la virgulă. Ce cred este că nu cred că este adevărat. Dacă ar fi așa, m-aș duce și eu să lucrez într-o fabrică, să fiu plătit cu 200 de milioane pe lună. Acesta este costul mediu lunar al unui chinez. Plătește pe mâncare 2000 de yuani, adică 1264 de lei. Utilități, electricitate, gaz, apă, 200 de yuani, adică 127 de lei. O sticlă de bere de 5 litri, 4 yuani, 2,5 lei. Un kilometru de mers cu taxiul, 2,2 yuani, 1,4 lei ar veni. Metrou, 3 yuani, 1,9 lei. Bilet autobuz, 2 yuani, 1,28 de lei. Am luat prețul de la taxi, metro și autobuz și am făcut un preț mediu. Unde, atenție, am pus pentru taxi prețul mediu pe care îl plătești pe o cursă de 15 km. Acum, că îl folosesc zilnic sau nu, că e corect gândit sau nu, eu așa am făcut. Și mi-a dat un preț mediu pe lună de 708 yuani, adică 451 de lei. Pe lună dacă folosești transportul în comun. Dacă exclud taxiul din calcul, avem un cost lunar pentru transport de doar 234 de yuani, adică 149 de lei. Deci, costul de transport mediu 471 de yuani, adică 300 de lei. Dacă folosești și taxiul din când în când, dacă nu plătești 234 de yuani, adică 150 de lei. Am adăugat fast food, să zicem că merge 10 ori pe lună, adică 250 de yuani, cum ar veni aici, 159 de lei. Adică ei mănâncă ce le place, sănătos, chiar aș putea să zic că până la urmă fast food pentru ei e numai ore și tăieței și mai plătești și un nimic de bani. Nu ai ce să vrei mai mult de atât, ținând cont că eu dacă mă duc de 10 ori la fast food plătesc 600 de lei minim, adică 940 de yuani. O masă în restaurant costă 80 de yuani, să zicem că mergi de 5 ori pe săptămână, deci 400 de yuani. Adaug și o chirie de 2000 de yuan pe lună. În unele cazuri se poate exclude această chirie pentru că putem să zicem că stai cu părinții sau ai casa personală. Deci avem un cost total pe lună de 7271 de yuan, care vine 4640 de lei. Acum că am văzut cât cheltuie în medie un chinez pe lună, haideți să ne uităm și la alte aspecte din viața unui chinez. Cât trăiește un chinez în general? Un chinez trăiește în medie 77 de ani. Acum haideți să ne focusăm pe educație. Un chinez merge la grădiniță timp de 3-4 ani de zile, după persoanelor cu vârsta de 7 sau 8 ani li se permit să meargă la școală primară timp de 6 ani. După, liceul durează 3 ani și apoi ei au un liceu superior, care, dacă alege să continue, mai trebuie să meargă încă 3 ani. Următoarea etapă va fi perioada de licență, care durează 4 ani, unde unele precum arhitectura durează 5 ani de exemplu. Candidații de masterat învață întotdeauna timp de 2-3 ani în plus, adică avem un rezultat de 18 ani de învățământ începând de la 3 ani și termin pe la 21. Câte ore învață un chinez pe zi? Mult. Aproximativ 13 ore pe zi în medie, unii ating chiar și 15 ore într-o singură zi. Un student se trezește la 6 dimineața, începe școala la 8 dimineața, are pauză la 12, începe iar orele, are pauză de cină între orele 5 jumate și 7, după mai învață câteva ore. Se pare că la ei presiunea studiului și a testelor este foarte mare pentru studenți, astfel încât în unele cazuri studenții devin chiar depreși. În multe școli private, elevii nu au voie să iasă din școală fără permisiunea consilierului de clasă, adică închisoare. În orașele mari, cum ar fi Beijing sau Shanghai, studenții petrec mai puțin timp studiind, dar îi poartă o povară mult mai grea și aceea de a face teme mai multe. Un chinez merge minim 9 ani la școală. Ei bine, ai terminat școala și ce faci? Devii adult? Ei consideră că ești adult dacă îndeplinești condiții diferite față de cum considerăm noi europenii. Într-un studiu din 2004 dintre studenții chinezi, 89% dintre ei au spus că posibilitatea de a susține financiar părinții era considerat necesar pentru a fi adult. Un alt studiu arată că 16% din chinezii studenți consideră că posibilitatea de a avea grijă de părinții tăi din punct de vedere financiar a fost o condiție a maturității. Văzute așa, studiile sugerează că adultitatea este o idee profund culturală. În America individualistă, părinții tăi sunt considerați de a fi pe cont propriu. În China colectivistă, ei sunt responsabilitatea ta.
Ca urmare, tinerii chinezi pot da o mai mare importanță criteriilor care au conotații de autocontrol și obligații față de alții, cum ar fi intrarea în căsătorie, devenind părinte și având grijă de părinți. Articolul 15 din legea muncii din China arată că un chinez poate începe să muncească legal de la 16 ani cu anumite condiții riguroase, aș putea spune. Să muncești sub 16 ani este total ilegal acolo. Nu am găsit clar câți ani ar trebui să muncească un chinez pentru a ieși la pensie, dar am găsit. Citez. Sunteți prea bătrân pentru a lucra la 35 de ani, dar prea tânăr pentru a vă retrage la 60 de ani. Cam atât cu munca. Hai să vedem cum petrec ei timpul lor liber. Se pare că adolescenții chinezi se reunesc la casele prietenilor, merg la filme, dansează, se uită la televizor sau fac sporturi precum fotbal, basket și ping-pong. Bărbații adulți preferă să joace șah în schimb, să petreacă timp cu familia și probabil să facă chestii ilegale, dar nu am găsit informații despre asta pe internet. În schimb, femeile dansează, dar nu așa în casă cu muzica de la televizor. Se organizează locuri în piețe, de obicei unde femeile se duc să danseze, fac exerciții de dimineață, nu doar femeile, motiv pentru care ei trăiesc mai mult. Obiceiuri ciudate ale chinezilor. Dacă te duci în China, nu încerca să faci greșeala de a le împunge în găluște sau într-un castron de orez. Acest lucru amintește deplasarea tămâiei la o mormântare și este în esență un semn de moarte. Nu înseamnă că te vor omorî dacă te gândești la asta. Se pare că în China este chiar încurajabil să refuzi, oferirea de cadouri este o mare parte a culturii chineze, dar este de asemenea obișnuit să refuzi prima ofertă, uneori chiar și a doua și chiar și a treia ofertă. Refuzul este pur și simplu un pas politicos pe drumul către acceptare. La fel se întâmplă și cu complimentele. A accepta prea ușor este văzut ca un semn de vanitate. Dacă nu ți s-a întâmplat până acum să fii o celebritate, e bine, dacă te duci în China, familiile chineze s-ar putea să-ți ceară să faci o poză cu ei. Bărbații au unghiile lungi, semnifică un simbol al bogăției. Dacă vrei să te duci să bei în casa unui chinez, pregătește-te pentru că îți va umple ceasca de fiecare dată când abia ai terminat-o pe cea precedentă. Este un răspuns la arta mulțumirii. Scuipatul în public se pare că este comun și nu deranjează pe nimeni. Poliția folosește gâște în loc de câini de pază. Da, ai auzit bine. Deoarece îi spun că ele au o viziune puternică, fac un sunet puternic și pot deveni chiar și agresive, motiv pentru care sunt folosiți în loc de câinii de pază. Chinezii se căsătoresc cu morții, se pare că sunt deosebit de pasionați de chestia asta.